Salutare, prieteni, și bine ați revenit la un nou episod pe canalul Historia Rediviva, astăzi cu un nou film despre participarea României în Marele Război. După cum ați observat, am încheiat anul 1916, un an ce a început bine, o campanie ce a început bine, dar s-a sfârșit dezastruos pentru România cu pierderea capitalei și retragerea în Moldova. Dacă vreți să vedeți acel episod, îl găsiți acum în dreapta ecranului sau în descrierea acestui film. Și încet, încet ajungem în anul 1917, unde sunt și cele mai importante evenimente ale participării României în primul război mondial. Da, este vorba despre Triunghiul de Foc al Carpaților, Mărăș, Mărășești și Oituz, acolo unde România și-a arătat într-adevăr valoarea pe câmpul de luptă, unde soldații români și-au arătat vitejia și comandanții și-au arătat capacitatea de a conduce. Le vom lua pe fiecare pe rând și astăzi vom vorbi despre bătălia de la Mărești, urmând ca în episoadele următoare să le abordăm și pe celelalte două. Din păcate, aceste trei victorii nu au avut un efect atât de mare, deoarece în anul următor, 1918, România semnează o pace dureroasă cu puterile centrale, dar și despre acest subiect vom discuta într-un episod viitor. Și pentru a nu lungi vorba, vreau să aduc aminte și de super giveaway-ul nostru pe care găsiți aici, în dreapta. Tot ce trebuie să faceți este să dați subscribe canalului nostru. Dacă ați dat deja subscribe, nu e nicio problemă, puteți intra și voi în tragerea la sorți. Trebuie doar să completați formularul din descriere și cam asta este tot. Rămâne să vedem cine îl va câștiga. Și în ultimul rând, înainte să înceapă filmul, dorim să vă readucem aminte și de ajutor pe care puteți să-l oferiți canalului nostru cu o donație pe PayPal, One Time Shot, sau cu o donație recurentă lunară pe Patreon. Indiferent de modalitate, pentru noi este super important și este super valoros orice și de aceea vă mulțumim. Vă mulțumim în avans și mulțumim deja celor care ne ajută, îi găsiți de asemenea aici. Vă mulțumim, vă mulțumim, vă mulțumim. Și acum să nu mai lungim vorba, să înceapă filmul! Pe 28 august 1916, România declara război Imperiului Austro-Ungar. După 2 ani de neutralitate, regele și guvernul român decis să se alăture puterilor antantei în efortul de război pentru a readuce țării Ardealul. La conferința interaliată de la Chantilly din noiembrie 1916, România acceptă să lanseze în 1917 o ofensivă generală pe frontul de est. Pe celelalte trei fronturi, inclusiv pe cel românesc, urmau să se desfășoare doar acțiuni de susținere. Planul inițial al Stavka, marele cartier general rus, care pe atunci vedea în armata română o piedică, îi rezervase un rol limitat de rezistență pe frontul armatei a doua a lui Averescu. Românii plănuiau însă ceva mai important. La sfârșitul lui martie, Prezan și Averescu au prezentat regelui fiecare câte un plan. Prezan propunea ca noua armată întâi să lanseze un atac la vest de Siret, la Nămoloasa, în cooperare cu armata a 6-a rusă. Simultan, armata a doua avea să lanseze o ofensivă secundară prin pasul Oituz pe Transilvania. Averescu propune, în loc a două armate să opereze în direcții diferite, armata a doua condusă de el să fie întărită și să dea atacul principal la sud spre râul Pudna, Focșan și în final Buzău. Între timp, Șcerbacev se întoarce la Iași cu aprobarea Stavka privind planul general de operațiuni pentru frontul românesc. Armata întâi română a primit rolul principal să atace și să străpungă frontul armatei a noua germane la vest de Nămoloasa. Armatei a doua române i s-a încredițat un rol secundar să atace aripa dreaptă a armatei întâi austriece. Armata a patra rusă, ce opera între cele două armate române, a primit instrucțiuni să străpungă frontul în apropiere de Irești. În cursul lunii iunie și începutul lunii iulie, românii și-au accelerat pregătirile pentru o ofensivă. Pe 23 iunie, armata întâi a trecut de la starea de instrucție la cea de operațiune, iar generalul Cristescu și-a asumat în mod oficial comanda, având cartierul general la Tecuci. În noaptea de 1-2 iulie, armata întâi a început să-și asume răspunderea pentru o porțiune de front cuprinsă între armatele ruse a 4-a și a 6-a. Averescu a împărțit frontul armatei a 2-a în două sectoare. Primul la juncțiunea cu armata noua rusă la Măgura Cașinului, fiind ocupat de corpul 4 armată. Al doilea sector la Răcoasa, unde corpul 2 de armată trebuia să dea atacul principal.
La acest atac trebuia să participe și Corpul 8 de armată rus, care ocupă frontul între Răcoasa și Irești. Obiectivul corpurilor 1 și 8 era să ocupe dealul Mămâia și platoul Mărăști. În primăvara anului 1917, puterile centrale nu au făcut pregătiri speciale pentru operațiuni majore pe frontul românesc. OHL, marele stat major german, i-a ordonat lui Mackensen să se abțină de la orice fel de acțiuni pe durata sărbătorilor rusești. Cu ocazia Paștelui Ortodox, 14-16 aprilie, armatele germane și austriece au proclamat în mod unilateral un armistițiu de 3 zile. La mijlocul lunii iulie, pregătirile româno-ruse în vederea unui atac erau deja prea evidente. Încercările germane de a obține informații au devenit și mai îndrăznețe. Se organizau incursiuni pentru a evalua forța unităților române cu care se confruntau. Schecht observă pe 13 iulie semne aproape sigure ale unui atac inamic împotriva armatei I austriece. Comandantul german era hotărât să răspundă unei ofensive a inamicului pe frontul românesc cu o contraofensivă, așa cum se întâmplase și în Galiția. Ploaia și ceața de pe 22 iulie au împiedicat dirijarea tirului de artilerie care trebuia să pregătească atacul româno-rus, așa că Cristescu a primit permisiunea să amâne atacul de la Nămăloasa cu 48 de ore. În nord, unde vremea era mai bună, Averescu și Ragoz au hotărât să meargă înainte. Peste 200 de tunuri românești și încă 200 rusești au dezlănțuit vreme de 2 zile o putere de foc devastatoare. Pozițiile defensive ale germanilor, care fusese bine stabilite prin fotografia aeriană, au fost distruse. Pe frontul atacului principal, care era centrat pe Mărăști și vecinătatea acestuia, divizia 3 română a început să înainteze la ora 4 dimineața. Cursul după amiezii, dușmanul a fost alungat de pe celelalte înălțimi în urma unei încleștări sângeroase. Pe aripa stângă, divizia 3 și încă câteva unități au luat cu asalt satul Mărăști. După amiază, i-au avansat pe sud-vest. Un atac direct lansat de români a forțat majoritatea adversarilor să pice în prizonierat. Până seara se realizase legătura cu corpul 8 rus. Rușii, plini de elan, au măturat adversarul pe linia Răcoasa-Irești. Divizia 15 a ocupat până seara dealul Mămâia, divizia 14 și 3 au cucerit Voloșcani, până la finalul primei zile de ofensivă, atât românii cât și rușii depăsiseră obiectivele inițiale. Divizia 218 germană era într-o continuă retragere. În alte puncte, unitățile armatei a doua nu au avut atât de mult succes. În partea centrală a frontului, divizia 6 a atacat pe un teren extrem de dificil, unde erau poziții inamice puternic fortificate. Până pe data de 24 au existat atacuri și contraatacuri, la final românii fiind pe poziția inițială. La extremitatea nordică, divizia 8 română se menține conform planului în defensivă. Criza din divizia 218 germană a continuat. Gheroc a hotărât, pentru a o salva de la anihilare, că era necesară retragerea ei integrală. Arhiducele Iosif, care era comandantul frontului, nota: tare mi-e frică că nu se mai poate face nimic cu această divizie. Nu mai este în stare să reziste. Pentru ziua de 25 iulie, Averescu le-a ordonat comandanților să lanseze atacul. Divizia 1, aflată în rezervă, a intrat pe front între divizia 3 și 6. Divizia 218 germană a continuat să se retragă. Corpul 8 rus a avansat pe flancul stâng al armatei a 9-a germane, pe râul Putna. După două atacuri, i-a asilit aripa stânga a diviziei 218 să se retragă. Frontul a rămas în esență neschimbat doar în regiunea Cașin, unde vânătorii de munte austrieci continuă să țină piept diviziei 8 române. Pe 25 iulie, în timp ce lua masa cu Prezan, Șcerbacev a primit de la Kerensky faimoasa telegramă prin care se cerea ca toate armatele ruse să înceteze orice ofensivă. Nu a putut face altceva decât să le ordone armatelor sale să păstreze pozițiile. Marele cartier general român a făcut la fel. Averescu a reacționat cu neîncredere și furie la ordinul prin care era suspendată ofensiva. Răspunsul său a fost să le ordone comandanților săi să înainteze fără să se oprească până la Putna. Drept urmare, pe 26 iulie, Corpul 2 de armată a continuat să hărțuiască germanii ce se retrăgeau spre Soveja. Pe sfârșitul operațiunilor de pe 26 iulie, ofițerii români se gândeau să ajungă la frontiera cu Ungaria. A doua zi, forțe române au ocupat Soveja. Marele cartier general a aprobat cererea lui Averescu de a continua înaintarea până la o linie general de rezistență care să nu-i permită dușmanului să se miște prin Valea Putnei. În următoarea zi, pe 27 iulie, divizia 6, care opera la nord, a întâmpinat o slabă rezistență din partea diviziei de cavalerie 6 austriece, ce se retrăgea. În seara zilei de 28 ocupă Zboina Neagră și înălțimile învecinate. Divizia 1, care opera la sud, a întâmpinat o rezistență semnificativă din partea diviziei 218 germane, doar când s-a apropiat de obiectivele sale,
vârfurile de la sud de Tuia Neagră. Divizia 3 română continua să urmărească până la Pudna restul diviziei 218 germane, ce se retrăgea. Pe 27 ocupă Baba Maria și Toplești. Neștiind că lui Averescu îi se ordonase să se oprească, liderii austro-ungari și germani se temeau că situația lui Gerox va continua să se înrăutățească înainte de a primi noi întăriri. Îngrijorarea lor era alimentată de acțiunea ofensivă din nord a diviziei 8 române. Aceasta a început să înainteze pe 27 iulie, iar vânătorii de munte austriești s-au retras pe Arșița, la vest. Aceste condiții au făcut ca divizia 8 să plănuiască, pe lângă un atac central și o manevră de învăluire. Unitățile corpului 40 rus, aflat în vecinătate, a primit ordin să atace de la nord. Cu toate acestea, potrivit interogatoriul luat prizonierilor ruși de serviciile austriece de informații, reprezentanții consiliilor soldaților votaseră împotriva participării la atac. Românii fusese răpuși în gardă când rușii au refuzat să ocupe tranșele părăsite de austrieci la Arșița. Ofensiva diviziei 8 a început în forță pe 29 iulie. La Măgura Cașinului, brigăzii colonelului Dabija i-a fost opusă rezistență de către unitățile de secui. La sud de râul Cașin, brigada colonelului Liciu a reușit să avanseze. Deși unitatea s-a avansat, în urma unei vizite în teren a lui Averescu, acesta a realizat că e aproape imposibil de cuceri Măgura Cașinului fără mari pierderi de oameni. În consecință a oprit atacul. Bătălia de la Mărăști se încheiase. Consecințele bătăliei de la Mărăști pot fi rezumate cu ușurință. Într-o săptămână, armata a doua română și corpul 8 rus au recuperat aproape 500 de kilometri pătrați de teritoriu românesc. Au fost capturați 3000 de soldați centrali și aproape 60 de tunuri. Pierderile românilor s-au ridicat la 1469 de morți, 3052 răniți și 367 de dispăruți. Pentru Averescu, această bătălie a însemnat apogeul carierei sale militare. Datorită acestei pierderi de la Mărăști, centralii au fost forțați să lanseze ofensivele eșuate de la Mărășești și Oituz, dar despre ele în episoadele următoare. Pentru a fi primii care aflați când urcăm un video nou, dați subscribe canalului nostru de YouTube. De asemenea, nu uitați să ne urmăriți și în social media. Link-urile le găsiți în descrierea videoului. Fiecare like sau share ne încurajează să producem mai mult content despre istoria românilor.